știu că asta e marea cale am jucat cu prietenii în ghilimele, că ei m-au trădat. Și se joacă acum, fac un... Ăsta mă, fac un video. Sunt trădători, mă, să nu încred în prieteni falși, nu mai am prieteni adevărați. Ca prieteni, nu? Am și o prieteniță și o forță. Ne jucăm aici, scuza că nu vorbesc, dar am o trădare în inimă de la David. Eu știu că gen, na, nu cine știe prieten, dar David, de la David nu m-am așteptat, adică ai un prieten bun. E un copil. Nu știu. Hai că faci. Da, aleluia! Căul, Doamne, căul, mersi, Doamne, mersi pentru căul. Și fac din asta, știi că vreau să fac niște sticale, bam. Să fac tolțicele mele frumoase și adevărate. Bam. 16 tolțe, ca 16 luni. Facem așa și mai luăm, o să avem nevoie de căul, logic o să mai avem. Gata, asta a fost tot și azi avem toți avem. Bă, dar am avut bolan să găsesc. Tot ăla, mă, cum să numai, mă, căulul. E bine să când găsești cum poți să faci tolți. E bine. Poți să vezi, nu e întuneric, nu se poate. Să mai pun. Vede episodul David mai trădat și nu știu dacă o să pot să fie, să știu. Oameni, dar aici pe o bancă. Island, dacă v-ați prins, mi-am căul, mai puțin bucă de la smeapi, eu mânez aici și nu dau de nimic, poate îmi filmez și de bro, bă, bă, de când. Gata. Mami, dă-mi o sticlă cu apă. Bam.
Da, let's go! Bine, boss! Căululeanu. E bun căulu, să ia pe tot, să-mi trebuiască pentru colț, na. Să ia pe tot, nu chiar pe tot, dar să iau, boss, să iau măcar câte bucăți. Și atâta.Rom, că mai e, mai e. Ce să ține asta după el? Deci mai pun motor să văd că aici, uite și nu e mai căule, că n-am observat. Dar am observat că e. Am observat și... Hai cum iau pe aici. Rotar. Hai cum am blocat și o mină. Unde mă ieși la? Nu mai văd. M-a blocat în mina. M-a blocat cineva. Mi-a făcut lol. Bă, mi-a făcut lol cineva. Da-te-le. Mai ne jucăm puțin. Uite ieșirea. Da, uite. Deci azi... Unde ieșirea, că eu mai găsesc, o găsesc. Am o idee, mai bine așa. Da, de aici. Sper că nu-l găsesc. Mai ne jucăm. Ai loc, o zic. Efectiv, mai bun pierd și mai miești, dar nu știu dacă să pierd. Sincer, acum chiar nu urmez. Ei! Stau aia la Nea Petre! Da.